Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale zilei 1250 a războiului din Ucraina sunt: Donald Trump își pierde răbdarea cu Rusia, spune Marco Rubio. Dronele ucrainene au lovit o substație care alimenta liniile de cale ferată din Rusia. Vedem despre ce este vorba. Imagini de pe rețelele de socializare. Avansul armatei rusești în regiunile Kharkiv și Donetsk continuă, potrivit analiștilor think tank-ului ucrainean Deep State. Potrivit ofițerilor GUR, un avion de antrenament Su-27UB rusesc a fost distrus în Rusia. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și ale analiștilor Deep State. Donald Trump își pierde răbdarea cu Rusia, spune Rubio, care a declarat că președintele Trump își pierde răbdarea și dorința de a continua să aștepte ca partea rusă să ia măsuri care să ducă la încetarea războiului din Ucraina. De ce mă amuz? Pentru că, după părerea mea, asta este un joc fals. Rubio a menționat apelurile telefonice ale lui Trump cu liderul rus Vladimir Putin, care nu au dus nicăieri. Trump își pierde răbdarea, își pierde voința de a continua să aștepte ca partea rusă să facă ceva pentru a pune capăt acestui război. Nu este războiul lui, dar el vrea să-i pună capăt. Potrivit lui Rubio, Rusia doar pierde timp. Trump nu va fi prins în capcana asta, nu va avea discuții la nesfârșit, a spus Rubio. Anterior s-a relatat că Trump permite introducerea unor sancțiuni secundare împotriva Rusiei chiar mai devreme decât termenul limită de 50 de zile anunțat. Trebuie menționat că după ce Trump i-a dat Rusiei un termen limită de 50 de zile, ministrul leton de externe Baiba a declarat că președintele SUA nu ar trebui să aștepte 50 de zile pentru a impune sancțiuni secundare împotriva Rusiei. În același timp, el a scris ulterior că amenințarea lui Trump de a pedepsi Rusia dacă aceasta nu ajunge la un armistițiu cu Ucraina în termen de 50 de zile, a oprit o inițiativă bipartizană din Senat de a introduce noi sancțiuni dure împotriva țărilor care fac afaceri cu Moscova. Dronele ucrainene au lovit o substație care alimenta liniile de cale ferată din Rusia. Ia să vedem despre ce e vorba. În noaptea de 26 spre 27 iulie, rețelele de socializare au relatat că dronele ucrainene au lovit o substație din zona căii ferate din satul Oktyabrinska, din regiunea Volgograd a Federației Ruse. Și pagina publică rusă Astra citează locuitorii care ar fi raportat că dronele au atacat o substație electrică în așezarea Oktyabrinska, din regiunea Volgograd, lângă o cale ferată. Ia să vedem. Хохлы, пидорасы. Уебали нахуй по... A ajuns războiul și la voi, degeaba înjurați rusnacilor, că a ajuns războiul și la voi, războiul pe care voi l-ați provocat. Guvernatorul regiunii Volgograd, Andrei Bocharov, a raportat că în urma căderii de resturi de drone, alimentarea cu energie electrică a rețelei de contact feroviar din districtul Oktyabrsky a fost întreruptă. În plus, Rosaviația a raportat introducerea unor restricții privind operarea aeroportului din Volgograd pentru recepția și eliberarea aeronavelor. Lucrările sistematice continuă pentru a dezactiva comunicațiile feroviare importante ale inamicului, care sunt folosite pentru a perturba logistica militară a armatei de ocupație rusești. Sunt câteva imagini. De ce să nu le vedem? Da? Ard precum torțele substațiile rusești. Deci, ieri fabrica Signal, astăzi calea ferată. Eu zic că
Ucraina își face treaba bine. Rețeaua X a geolocalizat deja imagini de la locul incendiului după un atac și a concluzionat că este probabil ca substația care furnizează energie electrică prin intermediul căii ferate să fie în flăcări. Presa rusă a relatat ulterior că trenurile de pasageri din regiunea Volgograd au avut întârzieri din cauza unui atac cu drone. Ați căutat-o, dragi rusnaci, dragi muscali, și ați primit-o. O să vi se întâmple multe de acum încolo. Da, vă uitați înainte, vorba aia, înainte ca rușii, până la distrugerea totală a Imperiului. Avansul armatei ruse în regiunile Kharkiv și Donetsk, spun cei de la Deep State. Conform proiectului analitic Deep State, forțele de ocupație rusești au avansat în apropierea zonelor populate din regiunile Kharkiv și Donetsk. Vedem hărțile. O să intrăm să vedem și hărțile în timp real imediat. În noaptea de 26 spre 27 iulie, Deep State a observat că inamicul a avansat în apropiere de Vovchanske Hutorii, în regiunea Kharkiv, și în Jablonovka Orehove, din regiunea Donetsk. În raportul de seară pentru 26 iulie, Statul Major General al Forțelor Armate ale Ucrainei a raportat că pe front au fost înregistrate 122 de ciocniri de luptă, dintre care 55 au avut loc în direcția Pokrovsk. Da, rușii doresc foarte, foarte mult să pună lăbuța pe Pokrovsk, care este un nod foarte important de comunicații și de aprovizionare pentru ucraineni. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. GUR spune că avionul de antrenament de luptă Su-27UB a fost distrus în Rusia, GUR fiind Serviciul de Informații Militare al Ucrainei. În noaptea de 26 iulie, pe aerodromul Armavir din regiunea Krasnodar a Federației Ruse, un avion de antrenament și luptă Su-27UB, aparținând forțelor aerospațiale ruse, a fost distrus. Direcția principală de informații a Ministerului Apărării din Ucraina spune că, potrivit locuitorilor, după explozia și incendiul de la aerodrom, comunicațiile s-au pierdut în așezările, în localitățile din jur. Hai să vedem despre ce e vorba. Aerodromul Armavir este folosit în principal pentru antrenamentul cadeților școlii superioare de piloți de aviație din Krasnodar. Serviciile de informații notează că rezistența internă față de regimul Kremlinului pe teritoriul rusesc continuă să crească. Deci este vorba despre un act de sabotaj asupra acestui aerodrom care pregătește piloți ruși care ar urma să lanseze atacuri și să terorizeze populația civilă cu rachete, populația civilă ucraineană, atenție. Trecem la ziua 1250 a războiului din Ucraina, la pierderile din ziua 1250. Și observăm că rușii au continuat să aibă pierderi semnificative, 920 de militari, ne apropiem de cifra de 1.050.000 de la începutul invaziei, un tank, 4 vehicule blindate de luptă, 10 piese de artilerie, un lansator de rachete. Lista pierderilor rusești o găsiți în această imagine. Este o listă care conține atât pierderile de la începutul războiului, în prima coloană, iar în paranteză în cele din ultimele 24 de ore. Și acum vă prezint hărțile Deep State la data de 26, deci actualizate pentru data de 26 iulie. Vedem că în zona de sud, în Herson și în Zaporozhye, frontul este stabil. Trecem către zona Niprului, unde observăm că rușii au
un nou avans de aproximativ 4 km pătrați în Horihovke. Mergem către zona Pokrovskului. Observăm că în această pungă a Pokrovskului în ultimele 24 de ore nu au existat avansuri, dar la nord de Pokrovsk, între Pokrovsk și Toretsk, există un avans rusesc în această zonă de aproximativ 1,5 km pătrat în Yablunivka, așa cum am relatat anterior, deci nu este un avans foarte mare. Nici în Toretsk, nici în Chasov Yar n-au existat modificări ale fronturilor și sunt foarte curios nici în Kupiansk dacă, așa cum ziceau, da, iată, în zona Vovceanskului rușii au reușit să avanseze aproximativ 2 km pătrați, o zonă în care rușii n-au mai avansat de mult timp, dar iată că acum au reușit acest avans. Iar în zona Sumi, așa cum se observă din această imagine, n-au existat avansuri rusești considerabile. Hai că lăsăm pe harta pe mai mare să vedem dacă nu din altă direcție. Nu. Iată că în zona Sumi lucrurile sunt stabile, din fericire. Trecem la evaluarea campaniei militare ofensive rusești. La data de 26 iulie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații, forțele ruse au efectuat un atac combinat cu rachete și drone împotriva Ucrainei în noaptea de 25 spre 26 iulie și par să integreze din ce în ce mai mult rachetele în pachetele de atac peste noapte, după ce s-au bazat în principal pe drone, în primăvara și începutul verii anului 2025. Vedem și acest grafic care ne prezintă acest lucru. Rusia vizează din ce în ce mai mult orașele dens populate ca parte a unui efort de război cognitiv menit să slăbească hotărârea Ucrainei și să submineze capacitatea de apărare pe termen lung a Ucrainei. Partenerii occidentale ai Ucrainei continuă să ofere Ucrainei asistență critică în domeniul apărării aeriene și al apărării militare. Ministrul lituanian al apărării a anunțat pe 26 iulie că Lituania intenționează să aloce până la 30 de milioane de euro pentru achiziționarea de sisteme de apărare aeriană Patriot pentru Ucraina. Ambasadorul Ucrainei în Germania, Oleksiy Makaev, a declarat pe 25 iulie că Germania se pregătește să trimite Ucrainei un sistem suplimentar de apărare aeriană Iris-T. De asemenea, Germania este pregătită să colaboreze cu producătorii ucraineni pentru a produce sisteme suplimentare de apărare aeriană. Bun, la final vă prezint hărțile Institutului la data de 26 iulie cu direcția regiunea Sumă, Kharkiv, Lugansk, Siversk, Donetsk, sud-vestul Toretskului, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!